Semium, molecula inteligentă cu acțiune fast. BASF, we create chemistry. Bună ziua tuturor, sunt Gabriela Sava și începe evitabil, printr-o simplă apăsare a butonului telecomenzii dumneavoastră, o nouă ediție de sărbătoare a emisiunii Euroferma. Eu sper să găsiți și să apăsați astăzi butonul de volum, să dați televizorul mai tare, pentru că avem un invitat special. Este mai frumos, chiar și nemachiat, este mai înalt și mult mai vesel în realitate decât am reușit noi să surprindem astăzi. În plus, este și foarte cunoscut. Noi doar vrem să vi-l aducem aminte astăzi, într-o perioadă de sărbătoare. Să-l sunați, poate, și să-i spuneți la mulți ani, așa cum a făcut-o și el pentru dumneavoastră în această ediție. La început a fost întunericul, apoi pământul, apoi soarele și apoi planetele, care s-au aliniat perfect ca în data de 16 aprilie 1976, mama soare, pe care o asigurăm că o iubim în continuare și o pupăm pe această cale, s-a oprit din orice făcea și l-a adus pe lume pe cel de-al doilea soricel, adică Bogdan Soare, spus și Bobiță de la Slobozia. Eu m-am îmbrăcat frumos, mi-am pus chiar și cravată, mi-am pus un pahar de vin roșu pe gustul meu, trimis de tânărul agronom George Macovei, și aștept invitatul, care pare să întârzie. Până atunci, deschid din arhiva personală câteva emisiuni vesele realizate chiar cu el în anii trecuți. Legat de sărbători, acum e o epigramă foarte frumoasă pe care o știu și mi-am aduc aminte. Sună destul de pompos, am citit-o undeva. Chiar nu mi-aduc aminte de unde o știu. Zice, văzând și proștii făcând nazuri, i-aș completa lui Darwin tonul, spunând că în anumite cazuri, strămoșul porcului e omul. Apropo, știai că din fauna României, în afară de păduri, au mai dispărut și câteva animale. Care? Râsul și elanul. Da, două animale foarte dragi românului, dar... pe cale de dispariție odată cu pădurile. Mai sperăm că această emisiune să readucă... râsul. Da. Și respectiv, primăvară, elanul. Da. Da, apropo de chestia asta, un banc zice, îl ducem și noi pe Costel, zice mama tatălui, îl ducem și pe noi pe Costel la grădina zoologică, că uite, face 10 ani. Zice, dragă, cine vrea să vină să vadă, să vină să vadă acasă. Bogdan, bine ai venit, o să dăm doar noroc așa, pentru că trebuie să știți, dragii mei, că invitatul de astăzi, Bogdan Soare, nu bea, așa că i-am pregătit un pahar de vin și un pahar de apă. Am un singur loc unde sunt ferm convins că beau în fiecare an în care merg, este la un foarte bun prieten de-al meu undeva la Tășnad, și este singurul loc unde beau, nu că nu m-aș simți bine în multe locuri în care merg, dar acolo nu știu ce se întâmplă, nu există an în care să merg și să nu beau. Câteodată chiar mai mult decât trebuie. Rămâi peste noapte acolo. Adică dacă sunt oameni care mă văd o singură dată pe an acolo, ar spune, Gabi, să știi că te înșeli, e un bețiv ordinar. O să începem direct, ca să nu mai fie nicio problemă, cu o întrebare super simplă, pe te văd emoționat rău. A fost un an bun? Dacă îl comparăm cu anul trecut, a fost un an excepțional. Dacă îl comparăm cu un an normal, a fost un an foarte bun. Pe medie, dacă facem din 2020 și 2021 o medie, a fost un an normal. Nu o să mergem mai departe, că tu s-ar putea să-mi povestești și tehnologie, da, și ce producție a scos, ce așa că mai bine trec repede la următoarea întrebare. Care e cea mai grea meserie din lume? Of, și te-am rugat, dă-mă și mie întrebările astea să văd și eu despre ce este vorba. Dă-le mai ușoare. Nu, chiar nu m-am gândit. Da, hai să fiu misogin. Agricultura este cea mai grea, meseria de fermier este cea mai grea, dar și cea mai frumoasă, zic eu. Să nu te audă vreun miner... Încă o dată, fără cărbune putem trăi. Sunt o grămadă de surse alternative de energie. Dar mă tem că fără mâncare nu.
Și care e cea mai rentabilă meserie, după părerea ta? Agricultura este industrie în aer liber. Dat fiind faptul că totul se întâmplă în natură, fără niciun fel de acoperiș și suntem supuși tuturor vitregiilor naturii, aș putea zice că tot agricultura. Omor, bine, hai să trecem la altceva. Ai avut vreodată o poreclă? Am avut mai multe. Una care se poate spune într-o emisiune veselă. Da, toate se pot spune. Ia. Dat fiind faptul că am 1,90 minus 30, piticul. Mai știu pe cineva care i-a spunea piticul și Dumnezeu era un mare om. Dumnezeu să-l odihnească. Da. Un lucru pe care lumea îl crede real din agricultură, dar este fals. Complicat. Că toate suntem milionari toți. Că suntem milionari toți, da. Ce te ajută când ești căzut să te destresezi? Cred că totuși meseria pe care o fac, am descoperit că o fac din vocație. Și nu am făcut-o niciodată, având exemplu de familie, am făcut-o de drag. Îți dau cuvântul meu de onoare că în momentul în care mă duc pe câmp, după ce plouă, sau când toate lucrurile, toate culturile arată foarte bine și văd impactul pozitiv pe care ceea ce am gândit se întâmplă asupra plantelor, îmi dau cea mai mare satisfacție posibilă. Auzi, ai voce, cânți? În câmp, așa, mă gândesc că dacă tot e vocație, voce, e... Nu cânt pentru că n-aș vrea să... Stresez plantele. Nu, să stresez fauna, da. Ia zi, Bogdan, bani sau faimă? Faimă. Ce se întâmplă după ce mori? Fă un scenariu frumos, te rog. Mă întâlnesc cu toți cei dragi ai mei. E petrecere mare? Nu știu, dar pentru mine faptul că mă întâlnesc cu ei e cel mai important lucru. Am una aici pe care am pregătit-o special pentru tine, n-am mai avut-o cu nimeni. Ești gata? Ești pregătit? Da. Mâine ai meci. Sală de mese, sală de sport sau sală de dans și bune maniere? Prima. Sală de mese. Ce ai vrea să ai? Bilete în naveta spațială X-Space sau bilete către, nu știu, o altă, nu știu, o altă planetă? Primul lucru, mi-e frică să zbor. Deci tot ce presupune aer, adică zburat, pentru mine e o mare problemă. Așa că aș prefera o mașină, fie ea și din epoca de piatră, și să mă pot duce cu mașina sau, de ce nu, un bilet la teatru. Acvaponică, modificată genetic sau ecologică? Modificată genetic. Ce este interzis în alte țări, dar permis la noi? Acum îmi cer scuze că vorbesc doar de agricultură, ăsta e domeniul în care am aroganța să zic total. Că mă pricep cel mai bine. Ca unul să intre pe terenul tău și să, sau nu pe terenul tău, pe terenul pe care tu lucrezi, că nici măcar nu e al tău de multe ori, să-l distrugă sau să fure și tu ca și fermier să n-ai nicio putere, să nu poți să-i faci nimic. Ceea ce în alte țări nu se întâmplă. Ceea ce dreptul de proprietate în alte țări există, eu spun în cazuri trăite, avem câteva procese pe rol pe chestia asta și multe dintre ele s-au încheiat cu clasare, nici măcar neîncepere. Ultimul este în felul următor. Intră unul anul trecut într-o solă de grâu, cosește și îl prind. Discutăm de poliție și rezoluția a fost următoarea. Datorită secetei, nu s-a evidențiat niciun fel de pagubă pentru că grâul ăla oricum nu făcea boabe. Ca și cum organele de cercetare puteau fi sigure că... Agronomic, eu nu scoteam 300 de chile care fiind grâu de sămânță, mi-ar duceau 2 hectare de semănat sau 3 în funcție de norma de sămânță pe care ea. Ăsta e ultimul caz real. Dezastru uman sau dezastru natural? Vine ușor întrebarea. De ce te temi cel mai mult? Păi, ușor, ușor, cu dezastrele naturale, în ceea ce se întâmplă în lume, ne vom obișnui și, ca și consecință, părerea mea că pot apărea și dezastrele umane, dacă nu cumva la câte probleme geostrategice și geopolitice sunt, cineva într-un exces de zel sau eu știu, sub influența 1, 2, 3, 7 pahare, s-ar putea să facă ceea ce s-a întâmplat până august 45
la Hiroshima și Nagasaki, că nu e o problemă. Știi, dacă există nebun cineva care a prins ambele bombe. Da, din păcate, e un eveniment pe care cred că omenirea nu-și dorește să repete, dar cineva spunea la un moment dat, dacă civilizația pe pământ va dispărea, cu siguranță asta nu va fi dintr-o cauză atomică. Poate fi un virus, poate fi probabil o bacterie sau poate fi un meteorit cu totul altceva. Nu s-a descoperit încă că această bombă atomică poate distruge sub orice formă viața pe pământ. Dar asta nu înseamnă că a fost un lucru care ar mai trebui repetat, cu siguranță nu. Dragii mei, asta este un podcast vesel în care nu v-ați dat seama, este o ediție de sărbătoare, numai Bogdan putea să fie atât de am mare. Uitat de dilofonul, dacă tot nu beau. Dacă, da, de, hai să mai luăm o gură, de, da. De supărare, de supărare că nu poți să bei. Vine eu aș perfect. Putea bea, dar ar fi păcat. Vine următoarea întrebare. Crezi că dezastrele naturale s-ar putea, dezastrele schimbărilor climatice, este viața planetei care duce către asta sau s-ar putea opri? Din păcate, civilizația umană și-a dat doctoratul în a nu înțelege multe lucruri, începând de la Columb până în zilele noastre. Nu, mi-e teamă că civilizația umană nu va înțelege nimic sau aproape nimic în esență de ce trăim. Și când vorbesc de civilizație umană, mă refer la factorii de decizie din univers, de pe pământ, nu de noi ăștia care stăm la masă, deși și noi avem rolul nostru în a schimba lucrurile în bine. Mai departe, prins peștișorul de aur. Fie ai o dorință mare, fie ai trei mici. Ce îi ceri? Și am vrut rachetă de tenis. Și una mare n-am avut niciodată, așa că mai degrabă trei mici. Da? Și o bere. Da, un țap. Spune un proverb sau dacă știi o vorbă care să descrie foarte bine cele mai importante caracteristici ale femeilor. Mamă, și n-am băut nimic, dar îmi vine una în cap fără niciun. Via nelucrată ți-o ia colectiv. Dacă nu diamantele sunt cele mai bune prietene ale unei femei, atunci cine? Cine pot? Cel mai bun prieten al o femeie e bărbatul. Da, corect. Cine duce gunoiul? Cardul, cine se duce cardul la Bogdan. Cardul, lasă diamantele. Dă-l naibii de card. Cardul nu poate duce gunoiul. Ce ai? Mi-aduce și mie cineva apă. Poți să fii milionar dacă nu te poți mișca. Trebuie să aibă fiecare sclavul lui. Mâine, descoperi undeva în lume un produs minune pentru fermier, pentru agricultură, că dacă te-aș spus da. Să zici, trebuie să-ți faci o echipă de oameni cu care să vinzi produsul ăsta. Cu cine te-ai pune spate în spate? E de ajuns doar Dragoș și Bogdan Soare sau ai mai luat pe cineva în echipă? Îți faci mâine o echipă de oameni. Dragoș, se pare că a ales alt drum. În următorii 3 ani de zile este foarte ocupat să îndeplinească ceea ce a promis cetățenilor care l-au votat în Slobozia, așa că pe el nu mă pot baza. El să-și vadă de treaba lui. Cred că mi-aș alege foarte mulți, aș avea o plajă destul de mare dintre colegii cu care lucrez la ora actuală. Ar trebui să aibă ce trăsături ca să nu dăm niște nume, deși mie mi-ar fi plăcut să spui, uite, mă, o iau nu, pe Maria, să dau o iau nume, pe că depinde ce vindem, da? Înțelegi? Vindem numai de bine. Iluzii. Da. Minune, produsul minune. Am înțeles. Deci care sunt trăsăturile? Da. Să creadă chiar și ei că ăla e un produs minune. Asta e primul lucru. Credul. Da. Basmul preferat? Cred că sarea în bucate. Ai copii. Este mai mare, crezi, astăzi conflictul dintre generații? La ce te aștepți când te gândești la copilul tău? Ce o să-ți facă mâine? O să vină fiică ta și ce face? Îți alege un azil. Ce-ți mai face altceva? Bă, nu știu dacă am eu norocul să-mi aleagă ea un azil, dat fiind diferența de vârstă, pentru că am copilărit foarte mult până când am găsit persoana potrivită, adică pe mama ei cu care să putem avea un copil. Are doar un an și 11 luni astăzi. Încă nu am, să știi că am, pentru că i-am ales, că vorbeam de basme, i-am ales o pleiadă de desene cu Tom și Jerry și așa, și zice, nu pace asta, tati, nu pace asta, gașca zurlii.
Ei, e un conflict început. Cu siguranță va fi mult mai mare decât l-am avut noi cu părinții noștri, pentru că și evoluția societății e mult mai mare. În ultima 100 de ani s-au întâmplat evenimente care nu s-au întâmplat în 2000 de ani. Așa că, nu în 2000, 1900, că nu ne bate matematica după. Tu știi ce vârstă are ficatul tău? Săracul, mi-e rușine să-l întreb, pentru că a suferit extraordinar de mult. Mai pentru vorbește cu tine? Suma viciilor e constantă. Crucea pe care eu am avut-o de purtat e asta, n-a fost niciodată asta. Au fost ani de zile în care n-am băut o gură de alcool. Ani, și sunt foarte mulți înșiruiți, dar de mâncat am mâncat. Am mâncat foarte, foarte mult. Ești un gurman. Cine mă cunoaște știe că am suferit și vă două intervenții chirurgicale pe chestia asta. Și uitați-vă că nu a rezolvat nimic. Dar vorba fratelui meu, ție îți trebuia să spună cineva o zgardă de aia la gât, nu de aia de te gândești tu, da, să mă plimbe cu ea, ci pur și simplu să reușesc să nu mai mănânc atât de mult. Vine natural următoarea întrebare, dacă îți place să gătești și ce gătești cu drag? Îmi place foarte mult să gătesc. Soția mea, că tot am amintit-o, pune foarte simplu, te rog frumos, dacă ai de gând să faci ceva în țara asta, să știi că nu mi-e foame, hai să comandăm ceva, pentru că e dezastru ce lași în bucătărie. Da, îmi place să gătesc. Gătesc în general mâncăruri tradiționale pe care nu le pot mânca la restaurant, dar gătesc și mâncăruri mai sofisticate, așa că n-am invitat și simt că vreau să cineva îi apreciază. Captivez cu ceva altceva decât paste. Da. Comandate. Da. Ea e expert în paste, eu nu sunt expert în paste. O reclamă de care ți-aduci mereu aminte și a rămas mai mult sloganul mai important decât produsul la care face reclamă. De câteva zile sau chiar săptămâni am momente în care mi-aduc aminte de o reclamă la diverse situații la care viața ne expune, reclama la Conex Go. Ce go, mă? Conex Go. Ce go, mă? Ce go? Mie să-mi dai banii. Ce te-a învățat pandemia? În primul lucru, pandemia ne-a învățat pe toți că viața poate fi trăită și altfel. Adică, vorba aia, ferească Dumnezeu de mai rău. Sunt o grămadă de lucruri care se pot face și altfel. Și majoritatea sunt lucruri care implică prezența fizică. Da? Se pot face o grămadă de constatări auto, spre exemplu, o grămadă de alte chestii, dacă vrei. Întâlnirile Zoom, online. Da. Cred că asta e principal. Și pe mine m-a scutit de multe deplasări și mi s-a părut foarte bine. Dacă ai avea o superputere, care ar trebui să fie aia? Să intru în mintea oamenilor. Fă o continuare a rimei. Vinul după bere e tăcere. În cazul meu asta e. Și continuare cu vinul după rachiu. Da, mi s-a întâmplat. Nu sunt viu. Scuză-mă, hai să zic o chestie scurtă. Aveam un coleg acum vreo 10 ani de zile care vizita Ucraina și în fiecare zi scria în jurnal ceva. Mi se pare că v-am mai zis-o tot la o le știu pe toate emisiune pe de asta de n-ai zis. Și nota în ziar, în jurnal, și a ajuns acolo, el nu prea făcea la ora aia diferența foarte clară între ruși și ucrainieni, pentru că era imediat după evenimentele din zona aia. Și zicea, auleu, ce oportunități am fost un fermier, mii de hectare de porumb, totul extraordinar, seara am băut cu rușii, bine că n-am murit. A doua zi și am văzut alt fermier și am văzut câte oportunități de creștere de asta. Seara am băut cu rușii, mai bine muream ieri. Ai vreun om, o persoană pe care o idolatrizezi? Ai avut un model în viață? Aici sunt două lucruri. Vorbim de viața mea personală, da, și de vorbim profesional. De profesională. În viața mea personală, omul care m-a influențat cel mai mult a fost bunicul meu din partea mamei. Da? Care avea câteva chestii foarte simple. Nevoia te învață, apropo de pandemie. Și nu există un lucru pe care să vrei să-l faci și nu poți să-l faci. Dar omul poate să facă o grămadă de lucruri și bune și rele.
Iar din viața profesională pot spune că un reper pentru mine a fost și este domnul Lucian Buzdugan. Zice, apropo, zice, dacă ați avea 1 milion de euro, ce ați face cu banii? Păi zice, prima dată mi-aș da niște datorii. Și cu restul? Restul să mai aștept. Ai vreun banc, na. Vreau să te întreb, dacă ai fi sărac, ce ți-ai cumpăra? Bă, uite, chestia asta mi-a venit acum că tot vorbeam de domnul Buzdugan, să-i dea Dumnezeu sănătate. Chiar a fost pentru mine un om inspirațional. Când am încercat să mă apropii mai tare de agricultură în mediul privat, adică la fermă la noi, m-am întâlnit cu dumnealui și a zis, domnul Buzdugan, ca să nu mai pierd timp aiurea, ce să-mi iau eu prima dată? Nu, ce utilaje să-mi iau eu? La care zice, mă, Bogdane, dacă aș fi sărac... Ca tine. Ca tine, da. Și m-a bufnit râsul. Zice, mi-aș lua un joker prima dată. Care consider că este cel mai mare păcat al omenirii? Nu înțelegem nimic din istorie. Era o epigramă care mi-a plăcut foarte mult. Eu eram și un fel de Jolly Joker, așa, pe la toate petrecerile la care participam și neavând alte aturi, am încercat să învăț câteva lucruri fane, așa, și o epigramă care mi-a plăcut zice, ăsta e omul și la fel, va rămâne o veșnicie, tot ce nu pricepe el îi se pare o prostie, da? Faptul că nu înțelegi pe cineva, imediat te poate... să-l cataloghezi sau să-l etichetezi, aia dă-l dracu de prost. Bogdan, a fost o plăcere ca de fiecare dată să ne vedem. Îmi pare rău că nu ne vedem mai des. Încă o dată, la mulți ani, tot ce vă doriți și să ne vedem cu bine. Xemium, molecula inteligentă cu acțiune fast. BASF. We create chemistry.